Copii, o să mă uit. Salutare toată lumea, vă găsim la un nou episod de GTA 5. Astăzi o să mergem să facem o misiune de la Franklin, ori de la Trevor. Și după aia o să mergem să mai ne plimbăm în GTA 5. Ok, stați un pic să mă duc la... Nu te poți duce. M-a luat poliția și nu pot să mă duc. O să mă duc un pic să mă plimb și să mai vă duc pe undeva să mai vă arăt ceva cât o chestie nouă. O să vă las jos în comentarii Instagram-ul meu. Și vreau să vă spun ceva, să vă abonați și vreau să strângem 34.000 de like-uri. Bă, canalul meu să-l descriezi la prieteni. Canalul meu să-l descrieți la prieteni și pe Facebook și pe Instagram să arătați că o să mai postăm și mâine o să postăm alte videoclipuri de Uncharted și alte chestii. Vă las canalul în descriere. Vă las canalul în descriere. Ok, acum o să trebuie să scăpăm de poliție. Dar cum scăpăm de poliție? Stați un pic. Vezi că e o poliție în față. Eu. O să mă duc în spate să mă omoare. Să te perdai. Nu să mă omoare. Dar eu te lăsase poliție.